toată lumea. Sunt aici cu doi prieteni buni. Unul cunoașteți? Denis și vărul meu, Tony. Antonio. Care e cam Antonio? rușinos de fel. E rușinos de fel. Dar noi am rămas să continuăm casa noastră, nu Luci? Da, numai că noi acum o să strângem, că nu avem mâncare. Și după ce terminăm casa o să facem... O grădină specială. Și ne-am gândit că după ce o să facem casa, o să luăm celelalte case astea. Luăm celelalte case și celelalte... Da. Bă, astea, luăm restul și un loc de case de astea o să le lăsăm pe alea faine. Da. Hai să continuăm. Da. O să fac tavanul. Deci, ca să nu vă plictisiți, mai bine revenim, ce zici, Luci? Da, o să Revenim când terminăm tavanul. Da. Și ne vedem imediat. Da. Pa. Și am revenit încă o dată, m-am încurcat puțin eu la pauză, dar am revenit în sfârșit. Am luat niște cable că vreau să fac sus. Al doilea etaj. Nu vreau să fac al doilea etaj, Denis. Vreau să fac acoperișul. Din cobblestone? Din cobblestone, da. Că nu pot să fie tot casa din lemn. Ar fi ciudat, nu? Da. Sunetul ăsta a fost emis de vărul meu, Tony. Spune și tu ceva, că nu o să fie tot timpul bine. Stați puțin că o să vorbească el, că nu o să stai toată ziua mut la videoclip, nu? Videoclipul. Așa, nu? Du-te, dă-ne. Pune sabie pe... Dimineața trebuie să te trezești să faci casa. Corect? Să omor și zombalăii aia. Trebuie să Ți-am spus omori eu. zombi, cum se cheamă, scheletoni, Creeper. El e puțin mai mic decât mine. Și cu un an. Da, cu un an. 1-2 ani. Dar tu câți ani ai? Da, cu 2 ani mai mic decât Tu mine. când ai acasă? 9 ani are. 9 ani. El are 11 ani. Tony are 9 Eu am ani. 11 ani. Eu am Atunci are 11. 11, iar eu am 11 și trebuie să împlinesc 12. Vrei să ne pui... Ține ăsta, dărtul, că o să ai zi. Deci, Asta păstrez Birkwood. fă sticla aia în... Da, cum se da, cheamă? Trebuie să faceți, trebuie să facem multe sticle. Da, corectorii. Și să dormim. Dar cum ai Și căzut în mâine pat? trebuie să faci și de mâine trebuie să faci geamurile. Da. Vezi că ai pus ceva la Ai văzut, Tony, ce ușor de greu să vorbești în videoclip. Și în următorul episod, Dacă ne multe știți- like-uri, acelea că... Să ne puneți Stai la multe like-uri. Da, foarte Să ne multe like. puneți. Și chiar și un Vreo 200. subscribe, adică să vă abonați. Of, bă, Și să vă uitați A venit un gripper. bă, ce noroc, chiar am Creeper, avut Creeper, nu Creeper. un gripper, așa a spus. Încă unul. Au. Mamă, Nu jumătate. se poate! Mănâncă și ai grijă în spate. Încă unul. E în casă. Nu-i în casă Mă nimeni. gândeam. Acolo e ușa. Da. Ai 64, eu ți-am zis ai 64, dar Da, du-te da. așa la dreptul ăla dinăuntru. Ai Iron. Da, Iron. Dar o bucată? Da. S-a stup aici, că nu știu ce a fost cu gripa la mine. Da? De prost. Creeperali. Poate Dăm în mai judecată. facem un videoclip de Counter-Strike, vrei să zici. Counter-Strike nu o să facem pentru că nu am descărcat, nu o să jucăm global ofensiv. Că așa ne face nouă. Că e praf. Bă, să-mi ziceți, Poate ne mai să-mi întâlnim. ziceți în următorul episod dacă vreți să rămân cu altă textură sau să joc cu default. Arată texturile tale, că o să te întreabă în... Texturile astea sunt a mele. Ziceți-mi care textură Vă place. v-ați alege. Asta Huawei,
Ping Ping Pong, Pong Aia sau o de știți de fault PvP. HD. De fault HD am început eu Poate, prima dată poate vreți Minecraft-ul. să ne dați like, Lasă, el să... like-uri multe. Da, Mă bâlbâi prea mult eu. De ai asta. spus asta de oară, Tony? Odată. Nu, Da. se pare că și tu greșești. Da. Eu sunt cam aproape singurul care nu O, greșește. da geamul? Nu pui? Așteaptă. Pune și o ușă, Luci. Să pun o ușă după ce fac eu. Dar e o ușă de aici, uite, o ușă, ia de aici. Iau crafting table. Dar du-te, ia tu o ușă, că ai văzut că este o casă care Nu, este doar o lasă. ușă. Așa să fac ușa. Bă, de fier poți să faci. Da, da, de ce de fier spune, nu? Da. Mai bună de fier. Cât cabel am luat? Să văd dacă mi-ajunge. Mama, ai. 3 stacuri. 2 stacuri jumate. Vezi că nu e bun așa cum pui. E bun. Nu te teme. Să ne lăsați în comentarii dacă în următorul episod care va fi, vom juca Skyers. Și vom spune chiar, Și ne dați... nu știu la ce te referi. O să jucăm pe serverul, pe ce serverul jucăm, Luci? O să jucăm pe nu Play Extreme Craft. La acest site o să... Acest server o să dăm... O să facem promovare mai încolo. Da. Deci, Și- intrați și- pe serverul Mc Ducadu, o să-i facem încolo promovare. O să facem promovare pentru că el este un site Server. foarte bun. Server. Un server foarte bun. Să Fain. vedeți, luptele de Skyward sunt foarte Tare. Sunt foarte Și tare. survival games. Dar că survival games nu sunt chiar așa de fain, să spunem așa. Nu sunt Pentru foarte că- mulți player. Nu că nu sunt foarte mulți, dar dacă ți-au dat 3 lovituri, ești mort. Da. Sunt Asta e. hackeri. Nu că sunt- sunt hacker. Și tu dai la unul cu 3 lovituri și eu omor. Nu de asta. Îi are ceva survival games, e diferit. Oleu. E diferit survival games. Da. E mai personalizat, ceva spunem. Și o să jucăm Skyers pe mk.ducadu.ro. O să Da. jucăm pe serverul ăsta, o să fiu și eu chiar. O să fiu. Și eu. Dar tu nu ai Minecraft. Da, da, chiar. Sau puteți fi al verișor de al Luci, activ, Da. Mai am un verișor care îl cheamă Gabi. Gabi. Și o să jucăm cu el Gabriel. chiar multiplayer. Da. Multiplayer pe un server. Pe serverul lui Luci. Și o să Da. facem așa multe. Dacă voi ați făcut un server și chiar vreți să jucați cu noi, dați IP-ul că Luci o să vă arate la 20 de abonați. O să vă arate cum să faci un server, nu Luci? Da, o să vă arăt cum se face un server de Și- Minecraft. O să Asta vă e o arăt cum se problemă face un tehnică. server. Și o să jucați cu noi, o să vă dați IP-ul în descriere, Da. o să ne-l dați și o să Așa jucăm avem, toți. o să începem Deci dacă vreți să un server care o să se cheme, cum să se cheme? Un server lumea abonaților. Nu, Jucăm cu abonații. da, o să jucăm cu abonații. Cu toți abonații noștri. Nu cu toți abonații noștri. Cu câțiva, cu câți Da, care dar au Minecraft. eu acum am doar un abonat și mă înțelege, sunt chiar foarte sărac. Dar dacă abia ai început, e cam Da. bine, cum să zic. Da. Mai ales să ai 20 de abonați peste noapte. Pua. Ar fi fain să fie Da, e prea 20 de mult, abonați. nu crezi? Aș rămâne cu două gura căscate și aș lăsa un cadou maro pe scaun. Și Dar am, da, vrea ce să-i faci? am vrea să facem mai exact o să facem Uite-te o la pisă. timer. Uite-te la timer. E 7 și 37. Oi, 38. încheiem la 9 minute videoclipul. Dar lasă-mă la și 10, că la mine am pornit cu un minut mai în urmă. Aha. Cu un minut înainte, adică. La 10. Nu, lasă și la 9 minute mai Da, bine. chiar la 9. Uite, acum e să face 8, că și 52. Și v-am ruga să vă abonați la canal, să dați cât mai multe like-uri, să distribuiți pe Facebook și să lăsați câte un comentariu bun. Da, să lăsați, poate ne-am bâlbâit foarte Foarte mult mult. și vă rog să ne corectați, că noi nu ne Nu supărăm. să ne corectați, să ne, Spuneți. nu să ne spuneți, să ne iertați. Da, să ne iertați. Corect. Și dacă Că de vreți să doar vorbiți acum cu am noi- început. Stați, căciulete. Dacă vreți să vorbiți cu noi, pe, să spunem așa, pe Messenger sau pe WhatsApp,
nu pe Messenger. Deci, pe mine pe Facebook mă cheamă Grigoraș Denis și pe Luci îl cheamă Pușcaș Luci. Da, Așa cum pe e, mine. Pușcaș Florin mă cheamă mai degrabă. și așa cum îl cheamă pe Pușcaș Florin Luci. Pușcaș Florin și vedeți o poză cu el care este la volan, la o dubă, cu ceva la gură, de la microfon care este la mașini. Și eu o să fiu cu o înghețată în mână și eu o să fiu la un... Mulți ani! Sănătate, prieteni! Îmi cer scuze. E prea bolnav. Nu sunt bună. Deci acum ar trebui să terminăm și asta și ar trebui să Și ar trebui să încheiem încheiem. episodul. Acolo Acum. este o bucată de cobblestone, dacă ați observat, nu mai aveam lemn, n-am pus, Da. dar o să astupăm noi mai încolo. Așa. Asta e, de acum ne vedem data viitoare, Pa. abonați-vă, La dați revedere. like și toate astea, ne vedem data viitoare. Pa, pa!